Big boys, big boys, big boys, big boys. Michael Harris cantă-mi stat Kenya. Respect pentru toată familia care susține cultura hip-hop, care susține mișcarea nasal, care datorită muzicii hip-hop au rezistat și concomitent s-au alimentat cu un produs natural. Condimentul principal e colosal, doza consumată prezintă un material de excepție, relaxarea personalității. Relaxează-te, relaxează-te la temperatura de 1 grad, distracție. Distracție, relaxează-te, relaxează-te la temperatura de 1 grad, distracție. Distracție,